Ok, dezvoltători, eu sunt Alex și astăzi facem episod 2 de Minecraft Skyblock împreună cu mine, Vali și... LOL, vedeți și voi când mă mut așa cum se vede? Ok, salutare tuturor, eu sunt Vali și ăsta e al doilea episod din Skyblock. Ok, a început și el Alături video de mai târziu. Alex și t-shirt-ul ăsta de Dani. Ok, haide, deci mergem la... Stați că dau un pic disconnect, că dau la direct, așa. Stați că am intrat pe serverul greșit. Dacă o să vă las IP-ul în descriere, nu se mai bate joc Vali că mă enervezi. Și știi când mă enervezi. Bă, cum fac să leși? Cum fac să ce? Vreau să mă duc să iau ceva lucruri. Dani, nu sparge totul cu pickaxe-ul de iron. Ce e de spart cu pickaxe-ul, cu alte pickaxe-uri spargi? Da, pe asta făceam. Leși, cum, bă, leși, l-o bubui. De ce? Că vreau să mă duc, știi, la lobby să găsesc ferma aia, că nu mai găseam. Nu mai găsesc. Bă, știu eu unde, vino cu dă-i lobby că te duc eu. Leși, l-o bubui, da, așa zi. Așa, și du-te la Skyblock 2. Da? Dar cum e? Omoară-te, vino cu Păi da, stai să bag astea într-un chest. Știi să fac din slaburi? Da, fă din slaburi, uite că ți-am lăsat tot și dai cobblestone pe care l-am respawn, acolo. hai că te aștept aici. Mai bine mă omor la cactus. E mai aproape. Și durează mai mult, dar nu contează. Câte frame-uri ai? Dar știi că aveai lava lângă tine. A murit. Da, lava, mă rog. Vino cu Păi știu și eu, numai că acum îmi trebuie sabia. Uite pe acolo, acolo e aia de văci. Știu și eu care e ferma, numai că... Wow, ce frame-uri crute. Hai. Păi, logic, pentru că, na. Hai, omorâm porci, hai zis. Data trecută am făcut introducerea. Cum omorâm porci. Dani, cum e să... Gabi, cum e să simți că ești omorât? Gabi? Gabi, da. Gabi de pe MXG, mă. Cel șmecher. Uite, mă, cum a ajuns aici? Ia să le ai Care slash... Da, ce n-ai? Da, Stai mă, slash is help. Wow, mamă. Is home. Is home. Dani, dă-mi sabia. Unde e sabia? Unde e sabia? I need sabie. Așa. Slash is warp. PvP, să-și Alex PvP-ul. Is warp. Bă, aș vrea că nu ne trebuie lemn, nu? Warp Valley XD. Ce? What? Ne trebuie lemn. Is help. Fac eu rost, mă. Deci, Bă, nu mai avem cărbuni? Bă, da, avem 7. Hai că îi prăjesc. Prăjesc carne. stai, mă. Dă-mi una, că vreau să mă duc la PvP. N-ai cum. Doar PvP. Merge. Mai mineresc. Cum te duci? Ce ai scris? Doar PvP. Warp Farm. Diamond. De ce nu mi se ia, mă? Păi dar trebuie să le iei cu pickaxe-ul de diamond. De Diamond? iron. Uite, avem De 2. iron am luat. Avem 2 dia. Deci, cum ai scris? Slash wa. Îți faci sabie, a? Așa, gata, te duci la warp spawn și gata. E simplu. Așa, deci acum am aflat și comenzile mai bine. Și scuzați, frate, că am lag, numai că se mai întâmplă. De ce n-ai porci cu textura anti-lag? Nu știi, lag. Da, și eu. Se bag cu bombă, nu sărim. Bă, și ție așa ți se blochează ok. din când în când, Alex? Nu. Mi se mișcă... Mie doar mi se mișcă prost, frate. Și mie, dar în rest e... Eu nu full diamond de enchant. Chiar așa prost să funcționează încă. De fapt, ce dă naiba. Știi că dacă mergem toți, putem să-l batem. Ăla. Ok, deci haide să vindem carnea. Îl bag pe un full eder cu sabie de diamond. Trebuie 10. L-am bătut. Am murit. Fuck! Am murit la pula. Aveai ceva pe tine? Taci-mă un pic. Nu aveam nimic, aveam decât o sabie de piatră. L-am bătut pe un full eder cu sabie de diamond, dar m-a venit ăla. Ok, hai le omorâm și vacile. Deci, episodul ăsta nu o să fie nimic special, doar... perfect, mersi pentru mâncare. Ok, mamă, ăsta a fost chiar simplu. Uite, cum omori un porc ușor? Un porc ușor?
Am vrut să zic porc, cum omori un porc, super simplu. Cum ai scris ca să ajungi aici, Dani? Warp Mo. Mob? M-O-O. Mo? Da, Nu? M-O-O. Tu unul cu sabie de iron, care e ha. Haideți. Deci facem și sale-uri. Serverul se numește PvP Here. .com. Da, asta. Este puțin mai special deoarece pentru că fiindcă Așa. generatorul de cable generează și diamond. Da, generează minereuri. Bă, cum mă duc și eu la PvP? Deci warp PvP. Dacă vrei să mor, da, du-te. Al meu! Oh my god. Te faci aici. Mamă, uite pe ăsta care Alberto. le... gata, uite că ăsta le și prăjește, what? Cine? Are Nu, care- flame pe sabie, neabă. Pe da, mă, n-am. Wow, mi-am full la diamond aici, care... Da, te-am zis să nu te duci. Haide pe aia, dar n-avem enchant. Haide la warp enchant. Da, stați, deci fiți atent. Nu avem nici level. Facem sabie de... vii aici și faci warp mob, dar... Warp... warp XP. Avem 3 diamond. Există Warp XP? Cred. Nu știu, dar probabil că o să ne mutăm de pe un server, nu știu, dar serverul care îmi place... Nu există. Ce? Nu există Warp XP. Warp, ia scrie, warp mod. Warp PvP, warp spawn, warp squid, warp fish. Squid-ul nu dă... Nu dă căcat de ăsta de XP. Stai să văd. Ba da. Squid-ule. Păi uite, aici faci sale-uri, mă. Faci XP, mă, n-ab aici. Faci mai mult XP aici, numai că trebuie să nu mori, știi? Păi ce, că nu e atât de greu. Și poți să vin și Vreau să fac un enchant. Și se duce respirația, frate. Și te ridici sus. Care-i viața? Mamă, dar faci greu XP acum să moară baby. Să facem ăsta, Alberto! Ce-i cu Alberto? Bă, nu ți se duce, stai sub apă și nu mori, ești proști? Nu cred. Bă, da, uite. Bă, uite că nu mori. What? Bă, mi se duce sabia. Vai, mai știi când jucam meciul ăla de SG pe Alaskan și mi s-a dus pe Valsad, pardon. Și mi s-a dus asta, cum se numea, mă? Săbiuța de stone. Ce n-ai mai făcut cu ea? Aveam mai multe dacă te Bă, interesează. eu vând toată asta și eu, uite câte valoare avem. Ok, Valore. Ok, episodul ăsta sper să nu duleze, da? Leze. Ați auzit bine. Așa, avem deja level 5, mă. Tu ai level 5? Aha. Tu cât ai? 1. Eu nici n-am Unde e enchantul ăsta? Ce? Warp cum? Să mă duc la enchant. Trai, warp, să văd ce warp-uri iau. Warp, shop, warp, Island, warp... Dar v-ați gândit că noi trebuie să facem ăla din obsidian și de cunare. Da, de unde e tu, obsidian? Warp unde? Ce obsidian, bă? Lol. Ce obsidian? Băi, unul cu sabie encantat aici. Bă, unde naiba mă duc să-mi enchantez Vali, sabia? se vede că n-ai mai jucat mult de mult Minecraft Survival. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să facem și o serie de survival. La fel eu cu Dani și cu Vali. Hai, găsiți tu. De fapt mă gândesc să fac un ultra hardcore, dar merge. Sau, da, pe ce server? Pe ce server fac eu? Sau pe Hypixel, sau pe Hive, sau pe nu mai știu pe ce server era. Știi că durează 2 ore, sau un speed UHC, știi? Sau un Speed HP, cum vrei tu. Dar vezi că e șmecher. Am 59 de la Squeeze. Squid, pardon, na, nu mă judecați. Squeeze. Adică mergem, uite, aproape un stack, gata, am un stack. Zi-mă! Warp unde? Pentru level. Pentru level, Squid. Pentru să-mi enchantez, pardon. Warp Title. Warp level. Nu există. Warp Uite, dacă dai is aici, Island level, curent, pe levelul A. E levelul insulei aia. Bă, ce e Warp Title? Warp cum? Titles. Mucles? Titles, mă. Cine a pus aurul, bă? De ce nu faci fierul și pui aur, mă?
Pentru că vreau să fac Enchanted Golden Apple, mă rope. Legend. Am cam sabia, că oricum nu mai avem ce să facem cu ea. Punem toate astea. Bă, facem un târnăcop de dia. Bă, folosește-mă slaburi, nu fi prost. Dă-mi De coa. ce? Bă, dă-mi coa, mă, tot cabelul, mă, dă-l coa. Că fac eu slaburi. Știi să faci măcar? Da, hai că am făcut. Știi ce salea măcar? Da, mă! Lăsați-mă pe mine că eu știu să spun. Eu sunt cu construcția. Hei, Bă, Vali, vezi să nu mori. mă constructivele. Constructiv. De Vali zicea. Da, fix de mine, bă, rupeți. Dă mine, Eu care mamă, nici mă, nu ce... construiesc, mă. Că vorbeai cu mine, nu? Tu, mă, ce, mă? Mă întrebe. Lasă-mă pe mine, lasă-mă mine. Uitați-mă cum se pun căcaturile astea de slaburi. Avem lemn de unde? Nu știu, cercește și tu un slapping, mă, slapping. Slapping. Selpling. Bă, dar trebuia să fie Selpling. fermă de ud, nu? Nu? Bă, Da, nu. facem vând lapisul, nu? Da, vinde-l. Și restul, Vinde-l, dă-l la proști. nu? Și restul, nu? Că nu ne trebuie, nu? Eu zic că nu ne trebuie. Păi n-avem ce să Restul, facem. dacă vrei să facem noi mașinărie de aia. Da, fermă automată de găini, dar de unde e tu ouă? Nu mă referam la fermă automată de găini, mă referam la fermă de... De asta, de... Dă naiba. Asta pe ce e? Este sugarcane? Nu. De cobblestone. De cobblestone? What? Ce Ops, am căzut, dar n-aveam nimic la mine. putem cumpăra spawnere? De villager, ocelot, wolf, chicken. De chicken, ia zi. Chicken? Da. Ești Bă, prost? pe serverul ăsta nu face seria asta, seria Kira cu Captainul? Bă, da. LOL? Și le-am luat la întâmplare. Nu, eu m-am uitat la Kira. Ah. Deci mie 3 de astea să-mi fac trânecop. Eu ca care bunul n-ai vând lapisul și restul. Trânecop, dă-mi. Târnăcopii al pe ăla de Iron, că numai ăla mai e de momentan. Nu l-am văzut. Pe fac în astea de pe aici. Ok, construim și noi că... Am vândut. Sparge și pe asta de aici. M-am născut la Moldova și... Bă, Restul unde sunt? Edi e născut la Moldova. n-ai, nu mă nebuni, Vali. Am 80. Încă 8 Iron. 140. Hai să căutăm simplu. Deci, ok, hai că mai... Ce să fac? Un târnăcop de dia? Un sabie de dia? Sau haide să... Eu zic să facem... Un dic de dia. mai fac un târnăcop de Iron. Ia uitați ce textură șucară am aici. Gata. Dick Nu pic. faceți nimeni nimic. Plantez. Da, vrei să joc și eu cu dickpack? Să vezi ce dickpack... Ai, l-ai plantat? Am două, da. De unde l-ai luat? Ce? Unde le-am luat? De la shop. A. Înseamnă că ăștia ca lumea, adică dacă te lasă să... Eu nu știu câți bani am. Ia, am 1750. Sabie, să fac sabie așa. Ia uitați cum e o sabie. Ia uite. Deja din primele două episoade Ia uite. Da, începem să... Cred că o să ne apropiem mult de... Bă, Vali, cât avem până acum? De unde luați sapling-ul ăsta? Cât avem până acum, bă? 13 minute. 13 minute? Ah! Să nu zici că... Ce ai făcut? Am dat isome cum am căzut. Și ce aveai? What? Uite! Lapis lazuli și slaburile lui Alex. Lel! Aveam târnăcopul de Iron. Am la mine târnăcop de iron al tău, ălaltă. Așa, haide, sparge-le. Păi da, cred că... Bă, închidem aici episodul. Nu, mai stăm 3 minute. Păi sunt prea Hai, lungi, mă. mă. Nu-s prea lungi. Bă, nu știu ce să fac cu astea, diamondurile astea. Mă duc să mai fac mâncarea? Nu, cred că ajunge deocamdată. Haideți să vedem dacă există un war pe enchant. War... Oare pe cea cred că trebuie să facem... Trebuie să facem noi ce nu ai precis. Ne trebuie obsidian și chestii. Am level 3. E bine. Slash is... Slash... Bă, Da, mă. ce a pățit Dani? Nimic. Challenge, nu știu ce, return home, nu știu ce, buy donor, is log, is warp, Trebuie să facem acest Island lock, Island lock, Island biome, oceanul. S-a făcut ăsta un... Stai, nu-l spargem, că nu! De ce? Ce? S-au făcut lemn? S-au făcut lemn, bă! Stai mă, bă, Vali, nu mai sparge cu mâna. De ce?
pentru că ești prost, nu mai sparge cu mâna, fii atent. Să vezi ce se întâmplă. Spargi de la copac, mare chestie, ca să spargi și tu mai repede. Oricum n-avem ce să facem cu iron-ul. Diamond! Dia? Da, Dă-l încă, bagă-l în chest. Bă, dar n-am târnă copul. N-am luat. Sper să-l fi luat. Dă-te, mă. Hei, a, uite un slapping, yes. De ce faci Slapping. Sapling. Așa, Slap. două slaplinguri. Respect, face fermă. 3 slaplinguri. Saplinguri. Sapling. Slaplinguri. Deci te rog. Da, ok, deci uite, bă, Am un sapling. Ok, aici. Unde-l pun? bă, Unde-l punem? stai mă. Unde este dor tu, bă? Hai să ne facem fermă de căcat de Bă, haide, încheiem aici episodul și în episodul următor vă zic eu după ce facem. Păi da, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Cam atât. La revedere!